să mai împărășim pe stația și asta e la nou episod. Este... De data asta am să filmez WWE ca 15 și să începem. Da, se mișcă puțin cu lag, așa se proiecta jocul. Dacă vă întrebați ce este cu acest jucător, este Kazan. Cred, așa. Dacă vă întrebați ce ori e acum, 7 și 10, bă, pula. Dacă mă întrebați de unde luat acest joc minunat, l-am luat de pe Aptoid gratis. Da, dar să nu dați, pentru că apare mai multe acolo, multe serii. Să nu dați pe WWE ca 15 HD. Altele sunt doar cu poze și că ocupă foarte puțin. Dați-vă la memorie. De obicei jocul ăsta ocupă cam 627 mega, cam așa. Dar eu să joc cu simțarea personajul meu făcut. Așa. Nu dau pe ăsta. Cam așa, mă. Rusev! Și aici pe cenzură. Și știu cum îl chema, de fapt. Eu sunt Sin Cara! Sin Cara Superstar! Nu mai trebuie. Da, deci... O, ce bosche, dar te-ai lăsat aceeași pute, drec! It's my cat. Da, deci, data viitoare... data viitoare am să fac... promit că am să fac 7 second challenge. Pentru că am văzut că vă doreți foarte mult. Am Derek. Dacă te bați de ce se merge cu lag, așa este proiectat jocul când filmezi. Îmi trebuie seria nouă la acest program. Buu! Dăm tip pe jos, fraierică. Geamantan. Ce pula mea. Tăie direct. Fred. The fuck, dude? Oh, du-te, pana mea. Du-te, direct. Du-te, direct. Ce lovitură! Scuți mufă! Nu pot să pun colțul. Uite, drec! Ce pana mea! Nu mă mă. Dar nu e așa de înțeleg. Sin Cara! Ce faci să-ți... Bă, nu, dă-te de aici! Nu, așa e bine. Uite, da. Îți dau zi și nu răgâri. What? Mi-a dat Spencer, bă, nu, bă, nu! Gata, am dat Spencer, bă. Nu. Gata, bă!
Sonda Tedric. Du-te în pana mea la LT. Pana mea. Gata, îmi dă Spencer. Du-te, bă, asta e mișcarea mea. Tocmai m-a rupt pe spate, fiți atenți. Da, v-am zis. Nu că cunoaște foarte mult din viață. Ăsta să nu ești mereu. Pula mea, cu boschete. Pula mea. Tedric. Tedric. Este o ce Tedric. Gata, asta e momentul meu. Fiți atenți, boșilor. Boom! Uite cât ți-am luat. Am văzut cât i-am luat eu și cât mi-a luat el mie. Am câștigat! No, fuck a bitch! Kane? Olha que porra maravilha. Hai să vedem dacă mai am strâns like. Da, am jucat, puteți vedea tot videoclipurile mele. Mă cheamă Lup Octavian și mă puteți găsi. Și da, hai să vedem un videoclip. Bună zi, bună zi, Minecraft Story Mode. Vedeți? Minecraft Story Mode. Da. Așa. Să ne întoarcem înapoi la acest joc minunat. Bastard. Da. Joatina, aici în Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the fresh. Deci aici sunt jucătorii pe care am nevoie, inclusiv John Cena. Dă, Doamne, să mă dau cu Triple H, îi fac muci. Ăsta e slab, frate, îi dau doi pumni în gură, mă cafăr cu cușca aia. Bă, și dacă pune cușcă. Da, Doamne, să pună cușcă, că aia e mai simplă. Domniferă. Și 3, 2, 1, motherfucker, bitch, pong. Să pensa și boss.
și drept, nu putem... Așa nu pierdut ce? Ce îi plachează, nu fi bulangică. Ce înțeleg să-mi fac mai cu spune? Ai, ce prost. Gata este! Pe ce dracu nu e bulangică? Bă, dacă am spus... Ia arată-mi și mă acum să-mi faci cu... Tot nu m-au comentat cu geam și de cătere. Te drag de blanco. Nu dau jos să mă mergem mai jos și dau și jos. Nu înțeleg. What? Nu, bă, câle! M-a refuscat în mapul ăla. Nu te faci mai așa. Ei, dai. Am pierdut. Cam asta a fost cu acest video. Eu a fost Octavian și ne revedem data viitoare.